Promovarea examenelor de absolvire a gimnaziului în Republica Moldova este în descreștere. Surprinzător este că în urma reverificărilor s-au identificat erori de notare în unele școli, iar rata de promovabilitate a scăzut și cu 30%. Ministerul Educației și Cercetării a anunțat organizarea unei sesiuni suplimentare pentru a oferi încă o șansă elevilor. La matematică, în medie, rata de promovabilitate a scăzut de la 99% la 95% în comparație cu anul trecut. La limba română a scăzut cu 0,6 puncte procentuale, la istorie cu 0,9%, iar la limba română pentru Allolingv de la 99,5% la 98,3%. Printre raioanele care au înregistrat o rată de promovare de 100% sunt Ocnița, Edineț, Bălți și Căușeni. În acest an, 180 de instituții de învățământ din 8 raioane din Republica Moldova au fost evaluate și monitorizate de Ministerul Educației și Cercetării, alături de Agenția Națională pentru Curriculum și Evaluare, iar surprizele nu au lipsit. Să începem cu Cimișlia, care tradițional avea o rată de promovabilitate de 100%. În condițiile în care s-au reevaluat doar 30% din lucrări, rata de promovabilitate a scăzut la 64%. La Cantemir, rata de promovabilitate a scăzut de la 97% la 68%. La Drochia, de la 100% la 73%. Asta vorbește despre faptul că examenul în ansamblu nu reflectă pe bune competențele și cunoștințele elevilor. Ne-a reușit să reevaluăm cele 30% de teste din numărul total, deci a fost peste 4.000 de teste care au fost reevaluate la Chișinău. Și tot aici este bine să menționez că și sesiunea suplimentară, care a fost în luna iulie, am monitorizat acele 8 raioane și am reevaluat în sesiunea suplimentară toate testele care au fost. În perioada 19-22 august, elevii care nu au reușit să promoveze examenele de clasa a noua vor avea o nouă șansă de a le promova. În același timp, anul viitor urmează să extindem efortul făcut în acest an, să avem centre de desfășurare a examenului de gimnaziu după modelul examenului de bacalaureat. Urmează formări pentru cadrele didactice. Anul viitor, cu suportul Băncii Mondiale din proiectul ECHIP, care este în plină desfășurare, vom avea 6.000 de copii de clasa nouă care vor beneficia de ore suplimentare gratuite de matematică. În anul 2025, examenele de absolvire a gimnaziului se vor desfășura în centrele raionale de examene, după modelul celor de bacalaureat. Lucrările scrise de elevi vor fi evaluate în mod centralizat și nu la nivel de raion, așa cum se practica anterior. În Republica Moldova, în sesiunea de vară 2024, aproape 30.000 de elevi au susținut examenele naționale de absolvire a gimnaziului.